Bună, dragul meu, draga mea! Dacă ești aici și ai soarele tău, luna ta sau ascendentul tău în scorpion, înseamnă că aceste mesaje sunt pentru tine. Astăzi voi face această citire cu cărțile de tarot și mesaje de la îngerii tăi protectori. Conectează-te, te rog, drag scorpion, cu energia mesajului din acest video, chiar acum. Din acest pachet voi extrage 3 carduri de tarot și voi ruga tarotul să îmi spună care sunt mesajele tale, ce are tarotul să-ți spună și la ce îți folosește. Să vedem ce carduri vibrează pentru tine, drag scorpion. Să vedem ce ai de făcut în viitorul apropiat. Da? Regele bastoanelor. Regina cupelor. 5 de monede. Conștientizarea economiei. Conștientizarea cheltuielilor tale. Vei fi conștient să faci mult efort pentru a câștiga și totodată vei conștientiza că faci mult efort și de asemenea cât de puțin efort faci să cheltui. Cheltuielile sunt mult mai ușor de făcut și se termină foarte repede decât efortul tău de a câștiga acei bani. Vei găsi acel punct de echilibru care să te bucuri de viață, de lucrurile minunate care ți le oferă viața. În același timp, trebuie să fii atent să salvezi conștientizarea economiei, nu numai pe termen scurt, nici mediu, ci pe termen lung. Când vei începe să eviți cheltuielile pe lucruri inutile, îți vei îmbunătăți situația financiară, drag scorpion. Uneori nu depinde de cât câștigi, ci de conștientizarea a ceea ce faci cu acei bani și cum te descurci. Vei avea o stabilitate la locul de muncă actual, sau dacă ai fost șomer până acum, vei avea un loc de muncă stabil unde te vei stabiliza financiar. Îți vei mări nivelul de conștiință, vei crește cu studiile dacă ești deja student. Este timpul să te concentrezi, să fii realist și să faci totul cu voia ta, acel proiect al studiilor, pentru că asta va întări partea profesională, va întări partea financiară. Deci toate eforturile pe care le vei face nu sunt în zadar. Vei obține în cele din urmă un statut mai bun pentru că îl meriți, pentru că l-ai câștigat cu eforturile tale și cu pulsul tău. Să vedem ce mesaje au îngerii pentru tine în acest moment, drag scorpion. Ce înger vine să-ți lase un mesaj? Ce înger protector vine pentru scorpioni în acest moment?
Îngerul Serena. Sunt îngerul belșugului. Vei primi banii de care ai nevoie pentru că Dumnezeu va găsi calea de recompensare a muncii tale. Fii încrezător, drag Scorpion. Vei câștiga bani, drag Scorpion, dar totodată conștientizează economiile tale, conștientizează cheltuielile tale. Cam atât pentru astăzi. Vă trimit îmbrățișarea mea caldă, plină de iubire și lumină. Vă doresc sănătate și ne reauzim într-o altă lectură cât mai curând. La revedere, dragilor!